Bună ziua frumoși mei raci, bine ați venit la etalarea cu de toate pentru luna octombrie 2024, etalare despre iubire, bani și sănătate pentru valabilă pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. În același timp, ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine imaginea sau tabloul lunii octombrie pe aceste arii. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație și cu primele 3 mesaje principale din punct de vedere amoros pentru luna octombrie. Hai să vedem. Racii care au deja o relație, mesajele cele mai importante pentru voi ca relație. Cere ajutorul, interesant mesaj pentru unii dintre voi. Indiferent ce se întâmplă în relația voastră, este un bun moment, luna octombrie, să începeți să recurgeți la persoane care vă pot întinde o mână de ajutor, care vă pot ghida, care vă pot sfătui într-un fel sau altul pentru binele acestei relații, îmi vine să spun. Verbul creator. În tine există puterea de a construi, de a crea o nouă relație sau o nouă dinamică a relației sau a distruge. Când tăcem, de exemplu, și nu spunem lucrurile, pentru că aici avem chakra gâtului. Când nu spunem anumite lucruri, facem implozie. E un bun moment pentru a discuta cu partenerul de viață despre anumite lucruri pe care le-ai ținut în tine și care poate îți fac rău, cu obiectivul de a crea altceva sau cu obiectivul de a construi, da? Pentru că aici vorbim despre a crea cu propria, cu intenția este de a crea, nu de a distruge. O idee bună, vei avea idei, vei ști ce să spui. Nu neapărat ce să spui, ci cum să spui lucrurile. Mintea ta este activă, profită de acest aspect. Sau puneți mintea la contribuție ca să poți să formulezi ceea ce ai de transmis celuilalt. Dacă nu poți și nu te vezi capabil în momentul de față să formulezi acele fraze care trebuie spuse pentru a construi, atenție, da? Deci vreau să rămână foarte clar acest mesaj, cere ajutorul, sfatul, ghidarea în altă parte. Responsabilitate. Este un moment sau este o lună în care trebuie să-ți asumi responsabilitatea anumitor lucruri, anumitor fapte, anumitor evenimente. Este momentul să fii responsabil pentru sau să te comporți într-un mod responsabil în legătură cu relația ta, în legătură cu partenerul de viață. Foarte tare mesajele. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul și cum să combinăm aceste mesaje minunate cu cărțile de tarot pentru voi, cei care aveți o relație. Doi de bâte. Noi obiective. Fii ambițios. Dorește-ți mai mult de la relația ta, ți se spune cu această carte. As de spade, verbul creator a ieșit. Fii sincer cu tine. Fii sincer cu celălalt. Caută să soluționezi problemele dintre voi. Caută să rezolvi, caută soluții. 5 de spade. Caută soluții la toate problemele
pentru care v-ați certat în ultima perioadă. Au existat foarte multe momente, probabil, în ultima perioadă în care tot timpul a fost vrajbă, tot timpul a fost discuții, certuri, poate, de ce nu, destul de violente. Cinciul de spade este o carte a... poate fi a luptelor de orgolii, atenție, poate între tine și partenerul de viață s-au dus lupte interminabile în ultima perioadă și acum ți se cere să conștientizezi că toate luptele nu au niciun rost, toate certurile nu au niciun rost. Singurul rost în această viață este rezolvarea tuturor aspectelor care produc tensiuni între noi. Ți se cere să vrei mai mult de la această relație, ți se cere să lupți pentru această relație. Dragii mei, foarte interesante mesaje. Regina de cupe, 7 de spade, 10 de cupe. Pentru unii dintre voi aici vorbim despre o relație în care au existat probabil trădări, ieșiri în exteriorul relației. Poate ai avut alte, tu sau celălalt, întotdeauna când vorbim despre relații se poate citi viceversa, să ținem cont de acest aspect. Într-un fel sau altul cineva a trădat în această relație și a văzut mai mult interesul emoțional decât interesul de cuplu. Da? Poate de aici au existat foarte multe lupte între voi, foarte multe certuri, foarte multe scandaluri pe această temă, dacă a existat trădare. Trădare de orice fel. Trădarea șaptelui de spade poate fi neimplicarea. Nu te-ai implicat suficient de mult în această relație, nu neapărat că ai fost implicat într-un triunghi amoros. Putem să vorbim despre s-a văzut că singurul lucru de care erai interesat era ca tu să fii bine. Poate aici putem să vorbim despre, nu știu, manipulare emoțională pentru unii dintre voi. Tu, interesul tău a fost ca tu să fii bine și atât. Sau, mă rog, celălalt, da? Cu cine se potrivește această combinație de mesaje, da? Și simt foarte mult aici neimplicare emoțională în ceea ce privește bunăstarea acestei relații, da? De aia s-a simțit ca pe o trădare. Ori tu te-ai simțit trădat, ori celălalt s-a simțit trădat, pentru că nu a existat un interes comun, ci a fost doar un interes personal pentru unii dintre voi. As de monede, sunt șanse să se închege din nou această relație. Regina de spade și marele preot. Sunt foarte mari șanse să se repună pe picioare această relație, începând cu această lună, dacă aici vorbim despre conștientizare. Dacă suntem conștienți că toate aceste certuri și lupte ne distrug, dacă suntem conștienți că trebuie să fim mai implicați, dacă suntem conștienți că trebuie să fim sinceri, că trebuie să îl sprijinim pe celălalt când are nevoie de noi, dacă suntem conștienți că trebuie să ne compromitem, că dacă ne-am băgat într-o relație sau într-o hai să zicem așa, într-o căsnicie, dacă am semnat un contract aici, contractul înseamnă compromis. Orice contract trebuie respectat. Dacă nu se poate respecta pentru că nu există implicare, atunci putem să recurgem la desfacerea contractului. Dar toată combinația asta ne spune că există foarte multe șanse să reparăm, să începem din nou relația asta cu condițiile sau cu alte condiții, dacă vrei. Da? Cu alte norme, cu legi. Legea e lege pentru toată lumea într-o relație. Nu este vorba doar de unul care trebuie să se compromită și celălalt să dea bir cu fugiții când dă de greu. Da? Despre asta e vorba. La capătul cărților
Avem rege de spade, regele de spade, regina de spade. Dragii mei, sunteți identici la fel. Bine, mai mult sau mai puțin. Sunteți persoane inteligente amândoi. Sunteți persoane care întotdeauna au susținut sus și tare că sunt persoane sincere. Ați susținut nu neapărat că sunteți sinceri, ci ați susținut că relația trebuie să se bazeze pe sinceritate, indiferent ce se întâmplă sau ce se va întâmpla. Faceți uz de aceste calități pe care le aveți. Faceți uz de ceea ce ați promis. Responsabilitate, un nou început, noi legi și noi norme după care să vă ghidați. De ce nu aici putem să vorbim despre acest cere ajutorul care a fost primul mesaj? Terapie, terapie de cuplu, ghidare spirituală, mergeți la preot dacă asta este ceea ce simțiți. Dacă ghidarea aveți nevoie de ea din partea unui preot, mă refer. Sau tatăl, de ce nu? Tatăl poate fi cheia pentru alții dintre voi. Important este să profitați de această perioadă de luna octombrie în care lucrurile se vor vedea cu claritate. Atenție la a provoca, nu provocați voi certuri, scandaluri, apărându-vă într-un fel sau altul teritoriul. În momentul în care vrem să rezolvăm ceva, nu mai recurgem la tertipuri sau tipare de genul lupt pentru interesele mele. Dacă interesul meu este material, stau aici lângă tine, indiferent că relația este una tensionată. Atenție mare, aceste aspecte trebuie văzute, fiecare relație este unică, voi știți ce se întâmplă în relația voastră, dar să nu fie interesul doar această monedă, doar stabilitatea financiară, ci interesul să fie să ne dorim mai mult, să nu mai dăm bir cu fugiții, să ne asumăm ceea ce s-a întâmplat, să ne asumăm ceea ce vrem de la relația asta și să ne compromitem cu acel interes pe care îl avem. Da. Foarte interesant. Da, să bem o gurță de apă. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Aș spune că este o lună revelatoare pentru mulți dintre race care într-adevăr vor să reconstruiască această relație, pentru că vor vedea multe lucruri, vor cădea multe măști, se vor accepta anumite adevăruri, da? Se vor scoate la lumină anumite adevăruri. Încercați să nu, nici să nu vă lăsați manipulați, dar nici să manipulați cuvintele, pentru că aici poate exista pentru unii dintre voi, depinde de interesul pe care îl are fiecare în această relație, poate exista interesul care o fi el, să existe varianta să manipulați cuvintele și aici se cere altceva. Aici se cere, dacă într-adevăr vreți să mai rămâneți în această relație, să creați cu adevărat alături de partenerul de viață o nouă relație armonică și închegată, cu adevărat, cu compromis. Lasă-o așa, ne spune primul mesaj. Lasă ca această situație să ajungă până la final. Mie vine să spun să lași așa, să lași
în această lună să lași să ți se spună sau dă-ți voie să spui anumite lucruri cu care te-ai luptat pe interior sau acceptă niște lucruri care poate trebuie să le auzi, într-un fel sau altul. Nu te pune în defensivă, îmi vine să zic. Căsnicie. Această situație implică o căsnicie, vedem aici foarte bine, și avem lună de miere. Aici e ca și cum ți se spune, ia-ți partenerul de viață și mergi într-o vacanță sau mini-vacanță, doar tu și partenerul de viață. Dați-vă o nouă șansă pentru a reînchega această relație, reconstrui. Nu pot să spun altceva, mesajele la toate zodiile au fost extraordinar de pozitive. Merită să aștepți. Merită să aștepți ce? Nu să stai să zici, lasă că timpul le rezolvă pe toate. E moment de acțiune, ceasul de spade îți spune acționează. Acționează și fă ceva. Nu mai lupta împotriva acestei situații, acestei relații. Responsabilizează-te de partea ta de relație. Da? Deci aici e vorba despre a reconstrui o relație. Sau pentru alții dintre voi, dacă simțiți nevoia, dragii mei, să desfaceți relația, după cum am zis, este momentul să vă responsabilizați de acest aspect. Nu puteți să mai trăiți sub măști, da? Cam asta este ideea. Foarte interesant. Da, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri. Cei singuri fiind burlaci, separați, divorțați, văduvi și așa mai departe. Dacă în acest moment ești singur, această etalare poate rezona cu tine. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru luna octombrie din punct de vedere amoros, emoțional pentru voi, dragi mei raci. Toleranță. La voi tot cu toleranță este, sau despre toleranță. Semnale avem și relaxare. Interesant. La capătul cărților, schimbare. Ești pe energie de schimbare. Schimbare în ce sens? Te văd relaxat și este foarte ok așa, pentru că știi că ceva este inevitabil să nu se schimbe în tine sau în viața ta. Primești tot felul de semnale care vrea să-ți arate că ești foarte tolerant și probabil că nu mai e cazul. E ca și cum ți se spune, toate semnalele care au venit către tine, din punct de vedere emoțional, în relațiile pe care le-ai avut și așa mai departe, au vrut să-ți arate că nu e tocmai ok să fii foarte, adică nu că nu e tocmai ok să fii tolerant, ci sunt anumite situații sau aspecte care nu pot fi tolerate. Într-un fel sau altul, mie vine să spun că ai învățat foarte multe lucruri, pentru că te văd relaxat, ești pe ton de schimbare, ești în energie de transformare profundă. Te-ai schimbat mult în ultima perioadă, învățând din toate aceste lecții pe care le-ai avut din punct de vedere amoros. Hai să vedem. Poate fi o lună în care vei mai continua să vezi anumite semnale care ți se vor arăta sub o formă sau alta. Poate în anumite momente va trebui să tolerezi ceva, poate în anumite momente semnalele vor să-ți spună că tu trebuie să faci o schimbare în tine sau să-ți schimbi viziunea față de persoanele care încearcă să intre în viața ta. Poate fi și asta, de ce nu? Într-un singur cuvânt, vine să spun că luna octombrie pentru racii singuri este o lună în care trebuie să o luați așa ușor, îmi vine să spun, cu relaxare, indiferent ce semnale veți primi, indiferent la ce sunteți
îndemnați să schimbați la voi, faceți-o cu toată energia pozitivă de care dispuneți în voi. Regina de spade, foarte gânditor ești. 2 de bâte, 10 de bâte. Te văd gândind la rece, o situație care pentru tine este greoaie. Ai niște planuri, dar din punct de vedere mental, în mintea ta e ca și cum, eu am niște planuri, dar e greu să ajung la ele. Din punct de vedere emoțional vorbim aici, da? Ești mental în această perioadă, nu ești emoțional. Gândești la rece niște planuri pe care le ai și ți se par cumva grele sau imposibile de atins. 7 de bâte, nu te lăsa limitat de această viziune foarte rece. Nu. Încearcă să... Pentru că ești pe multă protecție aici. Regina de spade este o energie rece care tratează lucrurile la sânge, dar prea multă energie de protecție și de răceală te limitează. Încearcă să nu cazi în această, cum se zice, în această capcană, să-i zicem așa, că atunci când mintea este clară, viziunea este la fel de clară. Nu întotdeauna, da? Putem să ne limităm singuri din punct de vedere emoțional atunci când credem doar viziunea minții noastre, viziunea poveștii pe care ne-o spunem. Atenție la acest aspect. 10 de spade și 3 de bâte. Limitările tale pe care le ai, din câte se observă, sunt suferințele. Ca și cum, domne, eu am suferit atât de mult încât m-am cam săturat să fiu tot timpul cel care își dorește lucruri, dar niciodată nu reușește să se simtă că a ajuns să-și împlinească aceste lucruri. Hai să încercăm să fim mai expliciți. Din punct de vedere emoțional, în această lună, te vei simți limitat de toate evenimentele pe care tu le-ai trăit în viața ta amoroasă. Și vei lua lucrurile așa foarte pragmatic. Toate acele evenimente pe care tu le-ai trăit și le-ai simțit ca apăsătoare, ca suferință în viața ta, toate acele relații sau persoane care te-au dezamăgit, te-au trădat, te-au schimbat în timp, te-au făcut să devii o persoană rece și asta te limitează să poți să vezi un viitor cald. Da? De ce spun cald? Pentru că avem 3 de bâte, aici avem o flacără. Te împiedică să vezi un viitor luminos pentru tine din punct de vedere emoțional. Regina de cupe, pași de cupe, rege de monede. Pentru unii dintre voi există o persoană cu care v-ați făcut iluzii din punct de vedere emoțional. Există o persoană cu care ați avut vise. Această persoană în momentul de față nu-ți împlinește acele vise. E cu spatele la acele iluzii pe care vi le-ați făcut împreună. Nu știu dacă această persoană mai este prezentă în viața ta sau nu, dar a existat o legătură între tine, o legătură amoroasă între tine și cineva. Ia uite ce minunat, la capătul cărților avem 5 de cupe. 5-ul de cupe, din nou vorbim despre dezamăgire emoțională, frustrare, cumva, tristețe. Pe tine te văd încă, hai să spunem așa, deschis sau deschisă către această persoană.
Ușa e deschisă din punctul tău de vedere, din punct de vedere emoțional. Dar pare că această persoană, cum e cu spatele la aceste două cărți de cupe, pare că are un alt motiv să nu presteze atenție deschiderii tale emoționale. Nu știu dacă motivul e neapărat banii sau poate această persoană este compromis într-o altă relație, ceva există aici, pentru că el, în momentul de față, această persoană, în momentul de față, nu este centrat pe ceea ce ați visat împreună, vine să zic. Asta nu înseamnă că nu se poate schimba în viitor această situație. Între tine și această persoană există acest 10 de spade care vrea să-mi spună că tu ai ajuns la o limită a toleranței. Faptul că această persoană în momentul de față e cu spatele la acele planuri, iluzii pe care vi le-ați făcut împreună, pe tine te-a dezamăgit atât de tare și te-a îndurerat atât de tare încât ai devenit ca o stană de piatră. Ești foarte rece și ești pe acea protecție de care vorbeam, în care nu mai tolerezi astfel de sentimente de trădare. Da. Acum, dacă nu există nimeni în viața ta, tot ceea ce am spus mai devreme, că faptul că tu ești pe poziție de răceală, la rece, gândurile sunt la rece, te limitează foarte mult. Trecutul acela dureros te limitează să vezi viitorul luminos. În continuare, pentru voi, dragii mei, vedem că e un fel de, hai să spunem așa, sfat, să te deschizi din nou către iubire, pentru că există o persoană, poate fi o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, o persoană care în momentul de față, într-adevăr, nu este disponibilă din punct de vedere emoțional sau fizic, ori pentru că este într-o altă relație, ori pentru că este, nu știu, are o afacere de dus la capăt, ori este la distanță, încă nu v-ați cunoscut, ceva poate, ceva de genul ăsta poate fi pentru unii dintre voi, dar cu cât mai mult te iluzionezi din nou și crezi că vei putea să găsești din nou pe cineva care să te iubească pentru ceea ce tu ești, pentru că aici vedem o persoană cu inimă mare, o persoană foarte caldă, da? Care are foarte multă iubire necondiționată de împărtășit cu alții, de împărțit. Dacă îți dai voie din nou să crezi, vei face ca această persoană să se apropie din ce în ce mai mult de această energie a ta. Să o manifesti într-un fel sau altul, îmi vine să spun. Fii atent la semnale. Cu cât mai mult te regăsești în energia tristeții, a dezamăgirilor din trecut, a decepțiilor, ale altor persoane cu care ai avut relații, cu atât mai greu, probabil, îți va fi să faci, să manifesti o nouă persoană în viața ta. Da? Așadar, îmi vine să spun că tu trebuie, în acest caz, tu trebuie să faci o schimbare importantă în tine. Încercând să nu mai trăiești doar din
alimentându-te din povestea pe care ți-o spune mintea ta, că toată lumea te va trăda la un moment dat. Nu știu ce-ți spui tu, dar aici e vorba despre asta. Nimeni nu mai este, Doamne, serios în această viață. E povestea care te limitează și nu te lasă să te deschizi și să crezi din nou în iubire. Și iubirea este undeva acolo, vrea să se manifeste în viața ta o persoană, dar nu poate pentru că tu o împiedici cu aceste povești. Pe negativ. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi, dragii mei. Încearcă să-ți relaxezi mintea, îmi vine să zic aici. Și urmărește foarte mult toate semnalele care vin către tine. Vei avea multe semnale în această lună care să te ducă, să te facă să înțelegi că trebuie să-ți schimbi perspectiva în ceea ce privește iubirea. Lasă-ți prietenii să te ajute, avem aici. Cere și acceptă sprijinul sau ajutorul celorlalți. Nu te mai izola. Regina de spade, în momentul în care a simțit foarte multe trădări, preferă să stea singură, preferă să ridice ziduri în jurul ei, preferă să-și lingă rănile, preferă să nu vorbește despre ce se întâmplă înăuntrul ei. Da. Și aici nu e vorba despre asta. Cu cât ne adâncim mai mult în tristețe și cu cât ne adâncim mai mult cu cât mai multe ziduri ne ridicăm în jurul nostru, cu atât mai greu ne va fi să ne deschidem. Da. Lasă-ți prietenii să te ajute. Ieși mai mult în oraș cu prietenii tăi, vine să spun. Încearcă să rămâi în contact social. Nu te izola absolut deloc. Cel puțin nu în această lună. Iubire necorespunzătoare sau iubire neîmpărtășită. 10 de spade poate fi, mai ales aici cu 5 de cupe, o mare dezamăgire, o mare deziluzie, o mare trădare pe care ai simțit-o din partea unei persoane de la care probabil nu te așteptai. Poate că această persoană tu te-ai simțit trădat și e ca și cum ți-ai bătut joc de inima mea, ți-ai bătut joc de tot ceea ce eu am avut de oferit. Aici spune așa, nu există suficientă chimie pentru ca această relație să dureze. Nu știu dacă e vorba de compatibilitate sau de chimie. Probabil că este vorba despre alte ținte, fiecare dintre voi aveți alte obiective. Această persoană, dacă există în viața ta, această persoană are obiective materiale sau de afaceri, trebuie să călătorească foarte mult, ceva e aici, da? Sau pur și simplu acest card vrea să ne spună că tu nu te-ai simțit foarte important în viața acestei persoane. O nouă iubire, uite, o nouă iubire pentru mulți dintre voi. Dragii mei, deschideți-vă. Deschideți-vă. Vor veni semnale, indiferent că aici vorbim despre această persoană care deja există în viața ta, care în momentul de față ignoră toate acele iluzii pe care, sau planuri pe care vi le-ați făcut pentru voi doi. Lasă această persoană să-și termine treaba, ce are el de făcut, și apoi e posibil, o nouă iubire e posibil să ne arate cum resuscitează această relație sau această mare dezamăgire, se vindecă, se termină un calvar aici, 10 de bâte, 10 de spade, da? Și se poate începe din nou, se poate construi din nou între voi relația. Cam asta este ceea ce, uite, la capătul cărților foarte interesant avem job, finanțe și job.
Viața ta amoroasă trece în acest moment prin probleme legate de finanțe. Aici poate fi pentru unii dintre voi, într-adevăr, acest aspect. Așadar, dragii mei, urmăriți semnalele care vor veni către voi în această lună, încercați să fiți foarte relaxați, să luați semnalele care vin către voi ca să puteți să vedeți ce schimbări aveți nevoie să faceți, ce se mai poate tolera sau ce trebuie tolerat. Luați-o cu calm, îmi vine să spun, în această lună. Dar, insist, învățați să vă deschideți din punct de vedere emoțional din nou. Nu vă izolați în povestea voastră dureroasă, ci treceți la socializare. Începeți să socializați din nou cu prietenii voștri. Căutați căldură, îmi vine să spun, din partea celorlalți. Hai să vedem finanțele pentru voi, dragii mei, pentru voi toți, pentru luna octombrie 2024. Doi de spade, un blocaj din punct de vedere financiar sau al proiectelor. 5 de monede. Ceva nu funcționează cum trebuie. Regina de spade și aici. E momentul să fii cumva în gardă, îmi vine să spun. E momentul să acționezi. Regina de spade nu stă degeaba. Regina de spade zice, mă duc și fac, am de rezolvat niște probleme financiare care poate, nu știu, uite, ți-au blocat contul la bancă și tu e momentul să iei atitudine aici. Ceva s-a întâmplat pentru unii dintre voi și e momentul ca tu să iei atitudine pentru a rezolva acea problemă. Ori pentru că cineva te-a pus într-o situație în care tu ai avut pierderi financiare, poate fi o pierdere a unui job, poate fi ceva, aici există o problemă din punct de vedere financiar, căreia tu trebuie să-i faci față și să începi să pui cumva piciorul în prag, să lupți pentru a ieși de acolo, îmi vine să spun. Turnul. Spânzuratul, interesant. Și 4 de monede. Acum, dragii mei, e o situație care îți va aduce foarte multă lumină din punct de vedere al finanțelor. Turnul și spânzuratul sunt două cărți de revelație, sunt două cărți de înțeles. Se aprinde becul, înțeleg, văd de ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Văd motivul pentru care s-a întâmplat. Unii dintre voi poate că ați vrut mai mult decât ar fi trebuit. Avem cartea avariției aici. Și cu cât vrem mai mult, cu atât facem greșeli. Sau cu cât suntem avari, cu atât probabil Dumnezeu, Universul, habar n-am, ne spune, ok, dacă cu cât mai avari ești și mai scârțar sau cum se zice, cu atât vei avea mai multe pierderi. 5 de monede este cartea pierderilor în urma avariției noastre. 4 de monede, 5 de monede. Dacă în momentul de față nu ți este bine din punct de vedere financiar, tu trebuie să conștientizezi aici, să conștientizezi și să accepti că totul a pornit pentru că tu ai avut această atitudine de mână strânsă la pungă, tot timpul ai zis eu n-am, eu nu pot și Dumnezeu ți-a zis ok, dacă tu n-ai, dacă tu proclamezi, sau nu știu dacă e corect, da, spui n-am, Doamne, n-am, cu toate că tu ai, cu atât mai mult, Doamne, zice ok, nu o să ai. Ești într-o situație pe care mie vine să spun că ți-ai provocat-o singur și tu trebuie să vezi acest aspect. Și trebuie să iei atitudine, să înveți, trebuie să vezi că e momentul să schimbi perspectiva,
Că cu cât mai mult bagi banii la saltea, cu atât mai mult se mucegăiesc. Nu știu de ce mi se transmite acest mesaj pentru unii dintre voi. 9 de cupe, 5 de spade, 10 de bâte. E o lună complicată, îmi vine să spun, din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi. Este complicată această lună octombrie pentru că tu ai aici de învățat o mare lecție. La capătul cărților 8 de spade, blocajul există. Ori tu singur, cum am zis mai devreme, ți-ai făcut-o cu mâna ta, ori cineva aici, pentru alții dintre voi, blocajul există din partea cuiva. Cineva cu care poate de ce nu ești în proces. Cineva cu care ai avut pierderi financiare tip, nu știu, habar n-am, nu neapărat furt, aș spune, dar o persoană hienă, o persoană care ți-a provocat multe pierderi din punct de vedere financiar, pierderi inclusiv de statut, atenție, pierderi de autostimă, pierderi de prieteni, poate fi aici. Această persoană ți-a provocat un mare dezastru în viața ta și tu e momentul să iei atitudine, să te trezești și să începi să îți pui mintea la contribuție, să creezi un nou context în care să lupți pentru a ieși cu bine din această situație tensionantă sau tensionată sau complicată. Aici e vorba de a pune mâna și face, a lua atitudine. Asta simt aici pentru unii dintre voi. Nu te grăbi să faci lucrurile pe repede înainte. E momentul să începi să creezi ideea, în primul și în primul rând în mintea ta, da? Să o vezi clară, cu claritate, strategia pe care trebuie să ți-o faci. De ce nu? Putem vorbi aici de a contacta cu un avocat în cazul în care vorbim aici despre un proces, da? Nu grăbi absolut nimic. Pune-te și aici avem 9 de cupe, aici această femeie este însărcinată. Creează-ți contextul acelei strategii de care trebuie să te ocupi. Tu trebuie să te ocupi personal. Că este vorba să contactezi cu un avocat sau nu, asta deja depinde, nu este o etalare privată, da? Sau personală. Aș spune că este într-adevăr o lună complicată, pentru că trebuie neapărat să duceți lupta cu acest inamic, cine o fi el, pentru că aici nu avem 5 de spade, avem 6 de spade. Acest inamic din trecutul tău care ți-a dat pur și simplu viața peste cap și a vrut să te facă așa, nu știu de ce îmi vine să zic, să te facă să ajungi la sapă de lemn. Nu știu cine e persoana asta, ce treabă a avut cu tine, de ce a fost atât de crud, să zicem așa. Dar e ca și cum nu mai e momentul să te uiți la trecut, este momentul să depășești acest obstacol, să iei atitudine, pentru că vei vedea, ți se va revela, după cum am spus, cu turnul și cu spânzuratul, ți se va revela probabil motivul pentru care, sau ți se va revela strategia pe care tu trebuie să o ai în ceea ce privește rezolvarea acestui hop, da? Nu mai amâna, îmi vine să spun. Puneți toată atenția pe această problemă și încearcă să-ți faci acele strategii mentale despre care vorbeam.
Pentru cei care v-ați făcut-o cu mâna voastră, pentru că aici a existat această energie de avariție, dragii mei, ai oportunitatea să te repui pe picioare, creând aici. Avem niște persoane care stau la această masă și aplaudă. Da? Aici avem artificii. Tu ești o persoană extraordinar de creativă. În tine există toată această noțiune de pot să-mi creez din nou ceva al meu. Da? Ca și cum ar fi împărăteasa aici. Pot să-mi creez o altă cum se zice, un alt drum din punct de vedere financiar. Cu lecția învățată, această lecție care probabil Universul a vrut să ți-o dea din punct de vedere al avariției, da. Ai o nouă șansă de la această viață, de la acest univers care îți spune: tu ești propria ta resursă, creează-ți un nou sistem de finanțe, un nou sistem de credințe, că nu banul dacă se păstrează la saltea se va devaloriza în timp sau îl poți pierde în orice moment. E momentul să conștientizezi acest aspect și să începi să-ți creezi, în ciuda tuturor evenimentelor urâte, da, să ajungi să finalizezi odată pentru totdeauna tot ce a fost și să o iei de la capăt. Creând tu un nou drum, îmi vine să spun. Da. Poate că te simți încorsetat în această perioadă, te simți limitat, nu simți că nu poți să faci față, dar poți, ești foarte puternic. Trebuie doar să spui într-un fel sau altul, îmi vine să spun, să spui mintea la contribuție și să treci la acțiune. Da. Și să accepti, domne, asta e. A trebuit să trec prin asta pentru că aveam de învățat o lecție. Hai să vedem ce vor să ne spună aceste minunate cărți pentru voi din punct de vedere financiar. Artist. Scopul tău în viață, dragă rac, este să fii artist. Dacă te dedici activității artistice, va fi benefic pentru cariera ta și pentru orice altă arie din viața ta. Ești menit să fii artist, indiferent ce înseamnă artist. Artist înseamnă, uite, și eu aici că fac chestii cu mâinile mele. Artist înseamnă orice persoană care creează ceva, da? E momentul să începi să creezi pe plan material. Ai resursele înăuntrul tău, fă ceva cu ele. Pentru unii dintre voi poate fi ceva artistic, de ce nu? Aici avem o persoană care are pensule în mână, da, pictează. Poate fi legat de tot ce înseamnă artă, dar nu neapărat. Artist poate fi oricine care inclusiv croșetează, știe să, nu știu, artist e și cel care iese pe scenă, primește aplauze, așa cum vedem aici această persoană. Orice poți să creezi pentru că tu ai în tine toată creația, ca oricare dintre noi. Fiecare dintre noi suntem creativi într-un fel anume. Așadar, puneți mintea la contribuție și vezi ce poți să creezi. Pentru că acel ceva ce tu vei crea ca un artist care ești, va fi benefic pentru cariera ta și pentru orice altă și va fi benefic în orice altă arie a vieții tale, ne spune această carte. Așadar, dragii mei, puneți-vă mintea la contribuție și vedeți care sunt resursele din voi care vă pot ajuta să creați ceva
care într-adevăr să vă fie benefic și să nu mai trăiți cu frică. Atenție! 4 de monede pe care l-am văzut acolo și cu 5 de monede ne poate vorbi despre acea persoană avară, pentru că e frică să nu rămână fără resurse. Resursele sunt în tine, 9 de cupe ne arăta acea persoană însărcinată. Așadar, resursele sunt în tine, nu te reprezintă doar ideea de frica de pierdere, da? Așadar, dragi mei, cam asta e. Hai să vedem, din punct de vedere al sănătății, în luna octombrie, vom vorbi foarte superficial, pentru că luna trecută am avut anumite comentarii care, într-adevăr, mi-au făcut și mie un click în cap și comentarii de genul că ar trebui să am grijă că pot să sperii lumea. Nu este intenția mea cu acest canal să sperii pe nimeni, așadar vom scoate toate cărțile deodată și mă voi lăsa inspirată să transmit mesajul pe care îl simt cel mai important, fără să existe conotații de dramă sau alte lucruri. Și eu sunt foarte intensă în general și cam dau de alături câteodată. Așadar, începem. 5 de monede și aici. Foarte interesant. Împăratul, Steaua, 7 de cupe, As de cupe, 2 de spade, 4 de monede și aici, se repetă, Galeașca și împărăteasa, împăratul și împărăteasa, wow, interesant, 3 de spade la capătul cărților. Dragii mei raci, ești foarte fixist în a gândi pe negativ. Poate fi pentru unii dintre voi că sunteți ipocondriaci sau nu știu cum se zice exact, da? Ceva de genul, înțelegeți ce vreau să spun. Tot timpul sunteți în această fixație, da? În acest fixism al dubiilor. Aoleu, dacă mă lovesc, aoleu, dacă mă tai, dacă îmi rup nu știu ce, dacă, tot timpul. E ca și cum, mare grijă, profeția auto-împlinită se numește. Vezi ce-ți dorești că s-ar putea să ți se întâmple. Aici, asta am simțit în primă instanță, să spun. Dacă ai avut probleme de sănătate în trecut, prima carte e 5 de monede. Putem vorbi pentru unii dintre voi despre probleme de, nu știu, probleme cu oasele sau probleme cu circulația sângelui, probleme cu inima, palpitații, nu știu, ceva de genul, da? Toate acele probleme, vedem aici cum există o figură de autoritate, poate un medic care îți spune: știi că ai probleme de sănătate, pune mâna și educă-te într-un fel sau altul, sau pune mâna și aici ți se impune. Împăratul întotdeauna vine și spune: Doamne, trebuie să faci asta, că dacă nu, nu te vindeci. Da? Tot ce știi, toate acele probleme de sănătate pe care știi că într-adevăr au existat în tine, nu vorbim pentru ipocondriaci în momentul de față. Toate problemele care știi că au existat din punct de vedere al sănătății vor avea soluții sau se vor atenua, dacă vrei, dacă faci ce spune doctorul. Cam asta ne spune această combinație. Nu-ți mai face tu filme în cap că tu știi mai bine decât toată lumea cam ce trebuie să faci, cam cum trebuie să mănânci, cam câte ore trebuie să te miști și așa mai departe. Tu ce amâni aici, din ce văd eu, cu 2 de spade, nu amâni că nu vrei, ci se amână să se vadă niște rezultate. Se amână pusul piciorului în prag. Da? E ca și cum tu ești genul de persoană care zici: de mâine mă apuc de dietă sau de mâine mă apuc să, nu știu, ce-o fi, care să-ți facă bine pentru trup. Da? Dar mâine se face iară mâine și iară mâine și iară mâine și uite așa trec zilele și tu nu iei atitudine. Dar aici iluzia în mintea ta există, ca și cum, nu domne, că eu știu că fac lucrurile bine sau las că știu mai bine ce are nevoie corpul meu. Nu. Tu fă ce spune doctorul
Pentru că atunci, într-adevăr, vei vedea rezultate. Atunci, într-adevăr, vei vedea avans, vei vedea cum corpul tău începe să se echilibreze, da? Vei vedea cum, într-un final, te vei simți din nou puternic, te vei simți din nou pe picioarele tale. Vitaminele se vor asimila în corp. Deci tot ceea ce ție îți lipsește în momentul de față, dacă faci ce spune medicul sau urmezi sfatul acestui medic, dacă e un medic, dacă nu, poate este, nu știu, o figură de autoritate, poate fi un prieten care e dur cu tine și îți spune, băi, pune mâna și bagă-ți mințile în cap că tu faci prostii, nu te alimentezi cum trebuie, da? Mai gândește-te un pic și la tine și pune mâna și nu mai amâna să începi procesul de nutriție față de tine sau de grijă față de tine, da? Dacă începem cu lipsă de vitamine, ce-o fi ele, fier, habar n-am, da? Fiecare în corpul nostru simțim. Terminăm cu asimilarea acelor lipsuri dacă ținem cont de sfatul acestei persoane. Insist foarte mult pe acest aspect. Așadar, nu mai încercați să sperați voi aici că lasă, domne, că o să mă fac eu bine așa cum știu eu, că trebuie să mănânc eu, că trebuie să mă mișc eu. Nu mai. Puneți mâna și lăsați deoparte caii verzi pe pereți și faceți ce spune figura de autoritate. Pentru că rezultatele le veți vedea mult mai repede. Da. Da. Trebuie să vă și cert un pic aici, da. Hai să vedem ce vrea să ne spună acest minunat oracol, un mesaj pentru voi, dragii mei, de la oracolul vindecător, să-i spunem așa că se numește. Alege să te pui pe picioare, să te împuternicești. Putere. Avem putere aici, la puterea a doua, dacă vrei. Da? Deci aici avem autoritate, putere, disciplină. Ai nevoie să te disciplinezi și aici e vorba despre... Nu putem să ne recuperăm puterea sau să ne punem pe picioare dacă nu ne disciplinăm. Mesajul spune așa: este momentul să pui în practică capacitatea de a alege. Alege în ce stadiu, da, animic, să zicem, vrei să trăiești. Adică vrei să ai o atitudine pozitivă sau negativă, pentru că alegerea este a ta, îți spune acest card. Obiectivul tău este să îți dai seama că tu ai abilitatea sau abilitatea, cred că există și în românește, nu? Cred că da. Ai sursa în tine să îți faci viața mai ușoară în fiecare zi. Așadar, aici e vorba despre asta, de a nu mai da zi după zi, să amâni această disciplină care are de văzut cu dezechilibrele din punct de vedere al sănătății sau a lipsurilor, carențelor din corpul tău, da? Nu mai am altceva, dragii mei. Cam asta este luna octombrie. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!